gloanțe pe care le vedeți sunt păstrate special, sunt de pe vremea războiului civil spaniol. Bună ziua, de la televiziunea Valenciana suntem. Ce ne puteți spune despre acest ficus? Vă place? Că n-am mai văzut așa ceva de când. Câți ani are? 100, aproape 170 de ani. Și ce ați mai reținut despre el? Ce diametru are trunchiul lui? 13 metri. Și coroana? 40 de metri. Bravo! În direct din grădinile partere. Ați câștigat ce-am câștigat. Și el a fost plantat intenționat? Din întâmplare. Bravo!
Cappuccino și empanadas încălzite. Mai le-am tăiat. Faleza Malvarosa, pe care toți acești leandri erau înfloriți. Era totul roz. Acum sunt așa cum vedeți, abia au pocnit bobocii, pentru că anul acesta vremea a fost mai zgârcită cu timpul frumos. Aici să-i vedem de aproape pe cei siclam. Și uitați, trandafirii rosa, spuneam că de la ei vine numele plajei Malvarosa, dar nu de la cei galbeni, ci de la cei mov. Malva în spaniolă înseamnă mov. Haideți să vedem puțin cum este plaja și faleza. Ieri a fost o vreme în Valencia să nu scoți nici măcar un câine din casă. A plouat de dimineață până seara. Și vânzare la steaguri. O plimbare pe înserat la apus pe această limbă de pământ la capătul plajei Malvarosa. Pornește de la Marina Beach Club. Este un club renumit în Valencia. O limbă de pământ care înaintează în Mediterana. Mării la înălțime numește Panorama